Frumoși mei gemeni, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare de iubire, nu pentru că o aveam programată, ci pentru că pur și simplu am avut un vis zilele trecute în care, nu știu, am visat că făceam etalări de iubire într-un anume mod. Așadar, am considerat că acel vis a vrut să-mi transmită ceva, să-mi transmită faptul că poate mai există niște mesaje pentru unii dintre voi pe care trebuie să le auziți de la aceste minunate cărți. Și nu cred că are o valabilitate anume doar pentru luna octombrie. Luați-le, nu știu, folosiți-le indiferent când le găsiți. Ceea ce vedeți aici în spatele meu este un material pe care îl pregătesc pentru cursul de astrologie. Ignorați ceea ce scrie acolo. Continuăm cu treaba noastră. Începem cu cei care aveți o relație, da? Să vedem care este mesajul principal pentru voi. Nu doar pentru gemenii născuți cu soarele în gemeni mă refer, ci pentru ascendent, Venus sau lună în gemeni. Hai să vedem ce trebuie să mai știți, dragii mei, sau ce mesaje mai sunt pentru voi în legătură cu partea sentimentală. A sărit un cavalier de cupe, ceea ce vrea să ne spună că probabil trebuie să începeți să fiți mai, nu știu, mai deschiși către celălalt, pentru că vorbim despre cei care aveți o relație. Aici este vorba despre a împărți cu celălalt, a-ți împărți emoțiile, sufletul, a fi mai atent, de ce nu, la celălalt, a capta anumite vibrații în legătură cu cel de lângă tine. Hai să vedem cu ce vine la pachet. Nebunul, un nou început. Aceste intenții, aceste acțiuni care probabil ți se cer să le faci față de partenerul tău au legătură cu a o lua cumva nu neapărat de la zero, ci a porni pe o nouă cale cu relația voastră. Ok, hai să vedem. Încă două cărți în plus mai vreau pentru voi. Steaua, vindecare, iertare, mai multă sinceritate, deschidere sufletească mai multă, îmi vine să spun. Și 9 de bâte este cartea celui care crede că a ajuns sau este aproape de a ajunge la un colaps, nu mai suportă o anume situație, poate nu mai crede în el, poate sunt chestii pe care te fac să nu mai crezi în relație sau în partener. Aici e vorba despre bada. Chiar dacă tu crezi că nu se mai poate, chiar dacă tu crezi că nu se mai că nu poți ierta sau nu poate exista iertarea, când vorbim despre cupluri se poate citi viceversa. Eu cred că da, trebuie doar un pic de credință. Avem steaua aici care ne arată că trebuie să fim un pic mai optimiști, să avem mai multă speranță. Nu acea frază ca și cum speranța moare ultima, ci pur și simplu mai dați o șansă, îmi vine să spun. Mai dați o șansă acestei relații. Intențiile trebuie să fie pentru a reconstrui, pentru a mă vine să spun pentru a vindeca. Voi trebuie să vindecați ceva. La capătul cărților avem un 3 de cupe. Eu nu știu dacă pentru unii dintre voi a avut loc aici o chestie de triunghiuri amoroase sau alte, nu știu, implicări, alte energii din exterior, poate să fie pentru unii dintre voi. Energiile din exterior nu neapărat vorbesc despre un triunghi amoros, ci pot să vorbească pur și simplu despre faptul că suntem centrați pe altceva și nu pe relație. Ori tu, ori partenerul, poate că în ultima perioadă ați fost centrați mai mult pe job decât acasă sau mai mult pe job decât pe relație și aici e vorba despre a conștientiza. Hai să încercăm să vedem adevărul. Steaua vine cu adevăr și vine cu purificare în același timp, da? Hai să încercăm să ne lepădăm de toate influențele din exterior și să începem să acționăm în consecință pentru a vindeca, nu a repara neapărat, a vindeca cu tot sufletul, tot ceea ce s-a întâmplat între noi doi, chiar dacă poate nu mai credem. Trebuie să credem, trebuie să avem încredere în noi, în viață, în univers. Acum nu vorbim despre
că trebuie să faceți lucrurile astea dacă sunteți într-o relație toxică, nici de cum. Toxică mă refer la, nu știu, maltratare fizică, psihologică, mă înțelegeți ce vreau să zic, da? Când aveți a face cu o persoană toxică cu adevărat sau relația în sine este una de genul ăsta și știți că există violență sau alte tipuri de maltratări, să zicem, nu are legătură cu voi, da? Aici nu e vorba iartă-ți agresorul, nu, nici de cum. Eu sunt total împotriva agresiunii și verbale și psihologice și fizice. Așa că nu e pentru voi, e pentru cei care au fost multe hopuri în relația voastră, da? Sunt multe răni acolo probabil acumulate, însă intenția trebuie să fie către vindecare, intenția trebuie să fie către iertare, eliberare, să putem să o luăm de la zero. Însă avem nevoie de acțiuni de genul ăsta, acțiuni deschise către a vindeca. Da, hai să vedem cei singuri. Gemenii singuri, ok, avem pentru voi, wow, 3 de spade, dragi mei. Pentru unii dintre voi, dacă ați fost într-adevăr într-o relație, ultima relație sau ați trecut prin mai multe relații unde au existat răni profunde, fie că voi ați rănit, fie că celălalt v-a rănit, în voi încă nu s-a cicatrizat ceva. Mesajul pentru voi este, e nevoie să nu mai sângereze. Da? Hai să vedem cu ce vine la pachet. Există aici un... Ok, sunt prea multe, cred. Hai să le luăm. Sunt 4 cărți, nu sunt doar 3, dar le luăm. Au. Justiția, Marea Preoteasă, Cavaler de monede și 8 de bâte. Ca tu să te poți vindeca, sau, mă rog, să se oprească sângerarea aia despre care vorbeam, încă există suferință. Tu ai nevoie să accepti ceva la nivel și emoțional, dar și, hai să spunem, al unui adevăr. O realitate. E ca și cum ți s-a dezvăluit ceva în legătură cu suferința asta. Ți s-a dezvăluit de ce a trebuit să suferi. Ți s-a dezvăluit probabil de ce era necesar să suferi. Știu că sună absurd. Pentru unii dintre voi poate. În general, când auzim ideea asta cu ți se revelează ca să vezi de ce ai suferit, Doamne, atât de mult, e complicat de înțeles. Sau de acceptat, mai repede zis. Pentru unii dintre voi, faptul că ați suferit a fost sau a avut legătură, probabil, ori cu faptul că ați stat într-o relație. Pentru unii dintre voi e vorba de o relație la distanță. Sau o relație cu complicăciuni. Cu complicăciuni gen, uite că m-am uitat la capătul cărților, 10 de monede. Gen, familie, familie, mă refer, erai încurcat într-un triunghi amoros în care cealaltă persoană era într-o relație serioasă, era căsătorită și așa mai departe. Aici vorbim despre faptul că s-a ținut în secret. Ai avut în secret această relație, la distanță. Da. Ideea este că până nu, hai să spunem așa, accepti ideea că tu ai ieșit lovit din această complicăciune, pentru că poate te-ai complăcut într-un fel sau altul, era un soi de zonă de confort, între ghilimele de rigoare, să stai într-o relație din asta unde să fii tu a treia persoană, așteptând ca celălalt să comunice poate divorțul. Însă nu s-a întâmplat. Și tu ori în momentul ăsta ești încă în această situație și ți se spune că e momentul să vezi
cât de mult suferi de fapt și că nu te ajută cu nimic să stai în acea combinație și că trebuie să accepti faptul că încet trebuie să ieși de acolo. Comunică-i celuilalt și spune: mie nu mai îmi convine situația asta, tu ești căsătorită, căsătorit, nu-mi convine situația, trebuie să ies pentru că sufăr prea mult. Aici e vorba despre a conștientiza, a accepta, a-ți asculta intuiția pentru că îți spune nu e loc tău acolo. Ia uite ce avem aici, domnul diavol, ia uite ce avem aici, 10 de bâte, ești, cum spun, ai ajuns la capătul puterilor. Dacă nici acum că suferi atât de mult, nu iei atitudine și să vezi ce e corect și ce nu e corect pentru tine, da? Pentru că nu cred că e corect să stai să suferi atât de mult pentru că accepti să fii ascuns, să fii într-o relație ascunsă, să zicem, și eviți conversația cu celălalt doar pentru că ți este și ție comod într-un fel sau altul, mă rog, este doar treaba ta, însă aici se insistă pe a vedea, a accepta că trebuie să rezolvi această situație, pentru că nu, e ca și cum nu meriți atât de multă suferință. Pentru ce? Nu pot să spun altceva, dragii mei. Da. Da, poate acum o altă variantă, dacă nu sunteți într-un triunghi amoros aici, ar putea să fie ok. Ai suferit, ultima relație pe care ai avut-o, să zicem că te-a pus la pământ, da? A fost o relație extrem de toxică în care tu te-ai văzut obligat să te întorci acasă la părinți, de exemplu, da? Sau, nu știu, tu și cu copilul să rămâi cumva așa, ai fost nevoită să ieși din acea relație toxică și încă sângerezi. Aici este vorba despre, ok, pune distanță și rezolvă situația în cazul în care ați fost căsătoriți și acum sunteți separați și stai acasă la părinți din nou. Cât mai repede, cumva, îmi vine să spun, contactează cu un avocat, da? Ca să poți să termini. Cu cât mai repede, cu atât mai bine. Atunci te vei vindeca, atunci nu vei mai sângera. O altă variantă ar fi că dacă eu nu văd că plângi după cineva, ci pur și simplu există suferința. Dacă încă în sufletul tău plouă, pentru că în această fotografie avem picături de ploaie, da, pe aici. A fost o lecție foarte grea, îmi vine să spun, dar nu este un fel de, hai să zicem, o lecție karmică într-un fel sau altul pentru unii dintre voi. Nu știu dacă neapărat o plată karmică, na. Fiecare dintre noi ne regăsim și știm dacă a trebuit să plătim ceva, pentru că în alte momente, în această viață, nu în altă viață, da? În această viață am făcut și noi rău cândva, poate fi imaginea unei plăți karmice aici. Dar asta nu înseamnă că nu se poate ieși la suprafață sau nu poți avansa. Probabil că procesul va fi procesul de acceptare a unei plăți karmice, este greu de digerat, însă încet, dă-ți voie, deschide-te către a accepta această idee, pentru că poate tu nu-ți dai seama că ai făcut rău la rândul tău și tu cândva, cuiva care te-a iubit și care poate tu, i-ai făcut rău. Și aici e ca și cum, ok, e rândul tău acum. N-am pare rău să zic și varianta asta, dar n-am ieșit. Mesajele, cum eu am considerat că trebuie spuse pentru că am visat că fac această etalare și trebuie să spun și varianta asta, o spun. Acum îmi pare rău dacă nu vă convine, dar cam asta e. Aveți toate șansele, dacă vă deschideți, să treceți cu bine peste această plată karmică, dar învățând, pentru că aici e vorba despre învățare cu marea plăteasă, învățând să nu mai faci greșeala, să zicem așa, să mai faci rău ca să nu-ți mai acumulezi un bagaj karmic. Cam asta este ceea ce pot să spun.
Da, nu mai am altceva, dragii mei. O pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!